Salut! A trecut ceva timp deja de când ne-am întors din Israel, însă ne-am răcit tot pe rând și bineînțeles că nu am reușit să facem ce ne-am propus. Însă acum ne simțim mai bine și așa că vrem să vă arătăm cum a fost. Dacă sunteți curioși, vă invit să urmăriți în continuare. Cu această ocazie dorim să vă mulțumim tuturor celor care ne-ați susținut financiar și ați făcut această terapie posibilă pentru David. Călătoria până în Israel a fost foarte lungă. A durat aproximativ 16 ore. Ne-am trezit de dimineață pe la 3, cu noaptea în cap, și am plecat la aeroportul din Belfast, de unde am avut primul zbor. De acolo am zburat la Paris și de la Paris la Tel Aviv. Am avut mari emoții în Paris, dar ne gândim să facem un alt video despre experiențele din spatele terapiei. Când am ajuns la cazare, am avut plăcuta surpriză să realizăm că suntem cazați, de fapt, în curtea celui care a dezvoltat această terapie, în curtea lui Shai. Și de cum am ajuns, ne-au întâmpinat el și familia lui, au fost foarte drăguți și ne-am simțit ca și cum am mers la niște prieteni în vizită mai degrabă decât la terapie. Please relax. Hopefully we will. No, no, please It was a relax. long journey. Exactly. Relax, sleep well, don't worry. Everything will be okay. Shai este omul care a dezvoltat metoda First Step și am să las în descriere un link cu site-ul lor unde puteți să vedeți mai multe informații despre această terapie. De îndată ce ne-am cazat, am și observat că apartamentul era făcut într-un scop terapeutic. Pe jos în living era totul făcut cu saltea, ca să fie moale, să fie util pentru ședințele de terapie. În aceeași idee era și dormitorul, saltelele erau pe jos, nu erau paturi. Tot apartamentul era făcut într-un stil minimalist, ca să nu suprastimuleze copiii. Prin faptul că canapelele și patul sunt aduse la nivelul solului, practic părintele este adus la nivelul copilului. Scopul este ca părintele și copilul să se conecteze, pentru că dezvoltarea copilului este strâns legată de nivelul de conectare dintre copil și părinte. Prima zi de terapie ne-a luat prin surprindere. Chiar nu ne așteptam să fie atât de intens, însă a fost o zi foarte, foarte productivă. După partea de assessment, echipa și-a propus câteva obiective pentru săptămâna care urma. În primul rând, și-au propus să relaxeze sistemul nervos al lui David, apoi și-au propus ca David să stea relaxat pe burtică, să-și ridice capul, să-și-l întoarcă într-o parte și în cealaltă, să întindă mâna și să apuce obiecte, să își îmbunătățească contactul vizual și să se rostogolească. Primul lucru pe care l-am învățat a fost cum să liniștim pe David, fără să-l punem la sân sau să-i oferim suzeta. Pentru mine a fost foarte greu să îl văd pe David că plânge și că nu pot să-l pun la sân. Dar după ce am văzut că se poate și altfel, am început să fiu din ce în ce mai relaxată. Prima problemă pe care am întâmpinat-o a fost că David dormea foarte mult. El avea un ciclu ca și un bebeluș mic, aș spune. Mânca, dormea, stătea foarte puțin timp treaz. Așa că prima provocare a fost să rupem acest ciclu și să-l facem pe David să stea mai mult timp treaz și să fie mai activ.
La sfârșitul săptămânii, David avea doar 2 somnuri și stătea treaz undeva la 4-5 ore. Pentru partea de relaxare am folosit în principal hamacul și mult masaj. Ambele au funcționat de minune și încă din prima zi David a fost mult mai relaxat. Înainte ca să mergem acolo, David își ținea mânuțele tot timpul strânse la piept și erau foarte încordate mâinile lui. Era destul de dificil să îl îmbrac și cu greu își dădea mâinile de acolo. Însă, deja după prima zi, el era mult mai relaxat. And the reason that he's fixating much better is because he feels very comfortable, very relaxed, and also because he is more closed. He's not open like this. And also the eyes are more concentrated. And now we train the eyes. Now we make a better connection between the eyes and the brain. Pentru al doilea obiectiv, statul pe burtică, am folosit un cărucior special care se numește agalul. În Israel este mai des întâlnit, însă la noi nu. Mergem cu patul la plimbare. A fost un pic mai ciudățel pentru noi, dar pentru David a fost foarte benefic. Am reușit să facem un rost de agalul, așa că o să-l vedeți mai des de acum încolo. Pentru David era foarte dificil ca să stea pe burtică. Chiar l-am cronometrat odată și a stat undeva la 8 minute. Însă acum, după terapie, David stă lejer pe burtică foarte mult timp, chiar și doarme pe burtică, reușește să-și ridice capul, să se uite în stânga și în dreapta, să fie curios și se vede clar că este relaxat atunci când stă pe burtică. Poziția aceasta pe burtică este foarte importantă pentru dezvoltarea copiilor, pentru că de aici pornește totul. Așa că dacă aveți copilași mici, puneți-i pe burtică pentru că e foarte important și o să-i ajute foarte mult să se dezvolte. L-am adus și pe David cu mine, tati are un pic de treabă, așa că David o să continue filmarea împreună cu mami. Și David. Tot din prima zi, David a băut apă fără nicio problemă. Încă de când avea 6 luni, mă străduiam să-i dau apă pentru că știam că e important ca să bea apă, însă nici cum nu reușeam. Ba o scuipa înapoi, ba se neca cu ea și am crezut că poate nu poate să bea apă, nu știu, eram destul de îngrijorată din punctul ăsta de vedere. Însă Shai a venit cu o metodă mai neortodoxă și a zis să punem puțin zahăr în apă, să o îndulcim. Zicea că David nu vrea să bea apă pentru că îi se pare plictisitoare și așa că o să o facem mai interesantă. Și după ce am pus puțin zahăr în apă, David a băut fără nicio problemă aproape jumătate din sticlă de apă. Bineînțeles, ideea e ca să îl atragi și apoi să reduci cantitatea de zahăr și el să se obișnuiască încet cu gustul apei. Să-l las așa? Ok. Am înțeles. Problema că ne trebuie asta. Cum îi spune la ăsta, tati, mai știi? Nu. Loli, nu. Hau, sau cum era? Loli, nu. Nu știu. România îi spune. Și cum ți s-a părut prima zi? Lungă. Lungă și obositoare. Chiar a fost obositor.
Iar la sfârșitul zilei aveam impresia că suntem aici de cel puțin o săptămână. Tu nu? Ba da. Mă te gândeam, bă, numai prima zi a fost, că... Că ți-am zis eu că uite și gata, e gata prima zi. Hai, când mi-ai zis tu că e gata prima zi, eram, cum, numai prima zi? Dar a fost foarte productivă. Așa-i? Mhm. Mi se pare că a învățat așa multe, David. Da. A făcut prima dată așa contact, bine, cum ai făcut el contact, dar acum au făcut așa ca lumea contact vizual, nu? Da. Pentru mine aia a fost cel mai mare plus. O stat foarte mult pe burtă, pe burtică. Da. Spre deosebire de cât ori reușit să stea până acum. Până acum, cred că ai cronometrat-o odată și a stat 8 minute. La un moment dat și era wow că a stat 8 minute pe burtică. Bineînțeles că este flex. Este și aici cineva cu flex. Nimeni nu-i bormașină. Da. Iarăși, O stat mai mult de 45 de minute pe burtică. Adică legat, ca așa. O stat, cred că 2-3 ore. în toată grămadă ziua o stat toată pe ziua. burtică. Și iarăși ce e Și asta important, îl ajută ca să își ridice capul și să-și folosească mușchii mâinilor. și iarăși ce cred eu că e important e că cumva învățăm cum să-l calmăm fără să folosim sânul sau suzeta. Asta mi s-a părut și fain, dar și foarte greu. Cel puțin pentru mine a fost foarte, foarte greu psihic. Să văd că plânge greu și să că- nu pot să-l pun la sân. E greu că dacă îl vezi că plânge și îl pun la sân, tace una, două, că... Na. Da, Dar acum folosești alte metode și fără să-l pui la sân și până la urmă se liniștește. Mai greu, dar... da, da. Da, ce să facem? Trebuie și asta că e un pic cam pufos. Da. Pentru tine ce a fost greu? Păi tot asta a fost greu. Să-l vezi că plângem. Da. Dar nu plângea așa neconsolat, deci nu era urla și nu făcea nimic. Plângea, dar era consolat. Nu? Dar și eu băut din sticlă apă. Da, o băut din sticla apă. Ceea ce până acum tot timpul când îi dădeam, o scuipa afară. Nu prea îi plăcea să bea apă. Da, dar cum a zis el că e apă interesantă. Da. Adică apă cu zahăr. E frumos aici, e foarte frumos, ne simțim foarte bine și suntem chiar încrezători că o să fie bine săptămâna asta. Deși cred că o să fie greu, poate o să fie mai ușor după ce ne mai obișnuim un pic. Da. Mhm. Ești pregătit pentru ziua de azi? Nu. Bless you! Oh, look! Sus, sus! Wow! Very good! Bravo, David! Tapping, tapping, tapping. You like it, David? You like it? Tapping, tapping. Okay, to make him lie comfortable on this side. You have to know both of his sides and to play like this. Boom, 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 boom. Hey! Hey! Boom, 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 boom. Boom, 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 boom. Hey! Oh, he's happy. Oh, he's happy. Boom, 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 boom.
Bam, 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 ba. Ah, ba, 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 boo. And let's start this side. This is like this. Side. Right. Blocking the side, and he will change the head to the other side. Why? Because he cannot see, so he's turning the head to the other side. A treia zi am început cu jocuri pentru funcționalitatea mâinii și conexiunea dintre mână, ochi și gură. Ce voie dai? Oh. Aqui. Ups. Aqui. Aqui. David. קוקוני. קוקו. תודה רבה. תודה רבה. זה כבר יותר נחמד לנו. קוקו. קוקו. Spre seară am ieșit la plimbare cu agalulul, însă de data asta ne-am aventurat puțin mai departe, în orășelul apropiat. Cum îi zice la ăsta? Agalul. Agalul, mergem cu agalulul prin oraș. Hai că eu l-am ținut minte cum se zice. David doarme bine, n-are treabă. În ziua a patra am continuat cu diferite jocuri care să îl ajute să-și atingă obiectivele propuse. Okay. Good boy. Now it was even. Pentru că aveam în plan să călătorim la Ierusalim, echipa a venit cu ideea să ne ofere un sistem de purtare. And sometimes to the right side, like that, and to the other side. But everything needs to be very, very slowly so we can balance. And he can even sometimes jump. Și apoi ne-am bucurat de piscină. Yes, that's correct. Look, I'm looking. David! Hello! Uite cine e aici, Lara! There's Lara. Hello! Uite ce floare frumoasă are Lara! Uite și Lara noastră, David, și Lara noastră! See, he's putting his finger in the mouth. Mhm. Boy, go on. Go. 3, go! And 1, 2, 3. Oh, go! Woo! And one speed. Practic, în săptămâna aceasta am învățat cum putem să îl ajutăm pe David să se dezvolte prin orice activitate facem, ce îl ajută pe David, ce nu îl ajută pe David. În ziua a cincea, Shai a ținut un workshop în care
a predat unor studente de-a lui și am fost invitați noi, ca și familie, ca să lucreze cu David. And I think because of the sight, his eyes are disconnected. Yeah. So what I'm trying to do is to connect his eyes to something, and I don't let them disconnect. În cazul în care vă întrebați pe unde era Lara între timp. Yeah, one more thing. În ziua 6 am recapitulat tot ce am învățat pe parcursul săptămânii și am stabilit o rutină pentru David. David deja a progresat foarte mult cu statul pe burtică. This is perfect. Hello, David. Hello! Wow, ce sus te-ai ridicat! David mi s-a alăturat din nou. Un alt aspect pe care l-am schimbat în săptămâna de terapie a fost să punem pireurile în sticlă cu mânere, astfel încât David să poată să-și țină singur sticla și să-și ducă mâncarea la gură și să fie independent în hrănire. Până la finalul săptămânii, David ne-a făcut plăcuta surpriză de a-și prinde sticla și de a-și o duce la gură. Când am venit, cum v-am spus, mâinile lui erau foarte încordate, le ținea aici strâns la piept și la sfârșitul săptămânii a fost suficient de relaxat încât să poată să-și prindă singur sticla. David, papa, singurel! Spre seară am vizitat orașul Jaffa, orașul vechi din Tel Aviv și acolo David s-a bucurat de muzică live și de apus. Următoarea zi a fost sabatul și ei în ziua de sabat nu lucrează, așa că nu am făcut terapie, ci am profitat de ziua liberă ca să călătorim la Ierusalim și să vizităm Betleemul și Ierusalimul. În ultima zi, terapeuții au folosit geamul special din apartament. Este un geam prin care nu poți să vezi din living, doar din dormitor în living. Și terapeuții stăteau în dormitor și ne urmăreau pe noi. A fost puțin ciudat, dar a fost foarte benefic, pentru că ne ofereau experiența de a ne descurca singuri, pentru că urma să mergem acasă și să ne descurcăm singuri, fără ei, și totodată să îi avem și pe ei la îndemână pentru întrebări sau dacă ei au observat anumite lucruri care ne-ar putea ajuta. În ziua în care am fost plecați la Jaffa, ei, lasă-mă să vorbesc. În ziua în care am fost plecați la Jaffa, în seara aceea, unul dintre terapeuți nu a putut să vină, așa că am avut o zi extra. Și în ziua extra, David ne-a făcut plăcuta surpriză de a se rostogoli.
Bineînțeles că nu a fost o rostogolire, poate cum vă imaginați, dar a fost un început și lucrăm la asta. Împinge, de aici. Hai, încă un pic. Împinge-te, în saltea. Grase! Băi! David! Băi! Hai de tati! David! Hai mă întoarce capul. Suntem recunoscători lui Karen și Sharon, care s-au ocupat foarte frumos de David, dar și de noi. De asemenea, vrem să-i mulțumim în mod special lui Shai pentru că s-a ocupat de David cu multă pasiune și a urmărit îndeaproape tot procesul. Cred că nu a fost zi să nu treacă și să nu ne viziteze. După această săptămână de terapie, David este mult mai relaxat, mai deschis, mai prezent, mai activ și mai comunicativ. A învățat să stea singur pe burtică și să fie relaxat atunci când stă pe burtică, să-și ridice capul din poziția aceasta și să observe în jur, să-și miște capul în stânga și în dreapta. A învățat să bea apă din sticlă singurel, a învățat să se rostogolească, să apuce obiecte cu mâna. Practic toate obiectivele au fost bifate. Da, încă nu stăpânește bine toate aceste lucruri, dar am început procesul și credem că David va deveni din ce în ce mai bun la toate acestea până când le va stăpâni cu ușurință. Acum rămâne ca noi să aplicăm ceea ce am învățat, însă noi putem să facem doar o parte. Ei au făcut mai multe masaje și mai multe exerciții pe care noi nu putem să le facem pentru că nu suntem specialiști. De aceea ne-am hotărât ca să continuăm colaborarea împreună cu clinica pe termen lung, ca să continuăm procesul pe care David l-a început deja. Împreună cu echipa am stabilit că următorul pas ar fi ca unul dintre terapeuți să vină la noi și să ne ajute să implementăm și să adaptăm ceea ce am învățat la viața noastră de zi cu zi. O să revenim ulterior cu detalii despre aceasta. Vă mulțumim tare mult că ați fost alături de noi și că ați făcut posibil această terapie pentru David.